Salut! Eu sunt Oliviana Fudulache și vă urez bun venit la primul episod al seriei Marca Dabaco, în cadrul căreia discutăm, în primul rând, despre ce ne doare, despre ce ne pasionează și ce ne inspiră în viticultură, pomicultură și nu numai. Fiind primul episod, trebuie să ofer puțin context. Dabaco este o firmă românească ce lucrează alături de fermieri de aproape 20 de ani, fie că vorbim de înființare plantații la cheie, fie de furnizare echipamente agricole, consultanță, etc. Astăzi vom dezbate un subiect poate puțin aprins în lumea vinului. Contează cum și cu ce recoltezi, mecanizat sau manual. Pierzi spiritul vinului sau doar timp și bani? Pentru asta am alături de mine doi invitați care știu bine terenul. George Zbârciog, colegul nostru și manager național Dabaco pentru mecanizare, și Mihai Dumitru Paverman, reprezentant Peleng, inginer horticol specializat în viticultură și vinificație și membru ADAR. Așa că să trecem la treabă. Salut, George! Bună. Salut, Mihai! Bună. Mulțumesc că ați dat curs acestei invitații. Astăzi mă voi folosi de expertiza voastră în ceea ce privește recoltarea mecanizată versus cea manuală și cum impactează, sau dacă impactează, calitatea vinului. Super. Așadar, o să vă pun niște întrebări, zic să trecem la treabă. George, tu ești managerul diviziei de mecanizare la Dabaco. Așadar, ce presupune mecanizarea într-o plantație viticolă modernă? Mecanizarea, așa cum am numit-o noi, într-o plantație viticolă modernă, reprezintă utilizarea echipamentelor și utilajelor viticole profesionale specializate în domeniu, care au ca rol eficientizarea lucrărilor pe care le facem pe tot parcursul anului în plantațiile de viță de vie. Scopul mecanizării este de a eficientiza și de a spori calitatea acestor lucrări. O parte dintre aceste scopuri se leagă totuși de o problemă foarte des întâlnită în ultimii ani în România și mai exact vorbind despre lipsa forței de muncă. Practic tot parcursul ăsta pe care îl are mecanizarea la vița de vie pornește încă de la început, încă din stadiul de pregătire, teren și plantare, inclusiv plantatul viței de vie îl face mecanizat cu utilaje specializate, asistate foarte puțin de operatori și până la întreținerea anuală a viței de vie, de la legat, tăiat, privit, prășit și toate celelalte lucrări, până la ultimul și probabil cel mai important, recoltatul, care este de fapt și tema discuției de astăzi. Ok, urma să te întreb cum a evoluat de fapt nevoia fermierului în România, dar înțeleg că este strâns legat fix de nevoia asta de a înlocui forța de muncă, adică sunt legat de această criză, să spunem așa. Se pare că s-au schimbat puțin cererile lor în ultimii ani, cererile fermierilor? Adică cer, nu știu, tehnologie puțin mai avansată, se orientează către lucruri pe care le văd în afară, pe care vor să le implementeze aici. Ne-au cerut nouă să aducem anumită tehnologie, nu știu. Este o situație de genul ăsta? Da. În ultimii ani, viticultura din România a avut o evoluție importantă și asta vine ca răspuns la o nevoie a forței de muncă, care în momentul ăsta lipsește cu desăvârșire, dar și din dorința de a fi mai eficienți. Viticultorii, practic, solicită tot mai des utilaje specializate, utilaje compacte, utilaje potrivite pentru plantațiile lor. Totodată, a crescut foarte mult și interesul pentru viticultura de precizie și aici vorbim de diferite echipamente pentru monitorizare parcelară, pentru monitorizare a producției, pentru aplicare variabilă a tratamentelor și tot felul de tehnologii care îi ajută în sensul ăsta, în procesul de întreținere a viței de vie. Cumva simți că s-a schimbat mentalitatea viticultorilor, de fapt sunt mai pretențioși, au așteptări mai mari față de acum, nu știu, 5-10 ani? Da, în ultimii ani mentalitatea viticultorilor s-a schimbat mult. Practic se trece de la viticultura tradițională la viticultura tehnică, bazată pe cifre, bazată pe valori exacte. Dacă, nu știu, din povești în trecut, la nivel de mecanizare cel puțin, se mai făceau diferite lucruri după ochi. În momentul ăsta totul se face foarte tehnic, foarte calculat. Este valabil și pentru crame mai mici sau doar pentru cramele mari? În multe dintre cazuri este valabil și pentru cramele mici. Cumva fermierii, atât fermierii mai tineri cât și cei mai înaintați în vârstă, sunt mult mai deschiși spre inovație, spre tehnologie. Văd cumva mecanizarea ca pe
ca pe o soluție, ca pe o rezolvare, nu o mai văd ca pe un, nu știu, ca pe o investiție inutilă sau ca pe un stres, efectiv. Și nu doar rezolvarea unei probleme, ci și chiar o investiție pentru a crește calitatea, nu doar pentru a regla niște... Eu lucrez din 2012 în domeniu și am observat o tendință către a face vinurile mai accesibile către publicul larg, dar am văzut și o schimbare a mentalității consumatorului care a trecut de la consumul de vin dulce, dulce către vinul sec, dar și producătorii au evoluat, inclusiv cramele mari au început să-și facă linii dedicate către Horeca, linii de vin specializate pentru Horeca. Asta i-a obligat inclusiv pe producătorii mici să se adapteze și să vină și ei cu produse similare ca să poată să supraviețuiască. Am tot văzut și eu că profilul consumatorului s-a tot schimbat. Exact cum ai spus și tu, nu prea se mai consumă vinuri dulci sau demi-dulci, ci mai degrabă vinuri seci, cu preponderență, vinuri albe, roze, spumante. Consumul de vinuri roșu a cam scăzut. Dar la nivel mondial am văzut. Așa este, acum e o tendință către vinul mai slab alcoolizat, chestie care devine o problemă la un moment dat pentru producători din cauza schimbărilor climatice, pentru că cu cât temperatura pe timpul anului este mai ridicată, pe perioade mai lungi de timp, cu atât strugurii se coc mai repede. Mihai, tu reprezinți una dintre cele mai importante companii în ceea ce privește echipamentele viticole din lume, și anume Peleng. Dar ești în același timp și foarte prins în lumea vinului, fiind membru ADAR. Așadar, tu în discuțiile cu anumiți clienți sau degustători, ai întâlnit pe cineva care a spus că simte în pahar dacă strugurii au fost recoltați mecanizat sau manual? Există un consens pe subiectul ăsta? Eu personal nu cunosc nicio persoană care poate să-mi identifice într-un pahar de vin dacă strugurii au fost recoltați manual sau mecanizat. Pe de altă parte, nu văd o problemă în a recolta în oricare dintre moduri, cum îți este mai accesibil, având în vedere că atât vinuri recoltate manual cât și vinuri recoltate mecanizat câștigă an de an premii la diverse concursuri, atât naționale cât și internaționale. Ar mai fi un lucru de spus, faptul că atât în lumea nouă cât și în vest, în Franța, spre exemplu, sunt foarte multe crame care au început să recolteze mecanizat. Practic 80% din strugurii recoltați în Franța sunt recoltați mecanizat. Asta și pentru că au lipsă de forță de muncă, oamenii care lucrează în agricultură îmbătrânesc, iar cei tineri nu mai sunt atât de interesați să meargă pe zona asta de agricultură, plus că dacă legislația nu îți impune, cum este în zona Champagne, unde nu ai voie să recoltezi mecanizat, este mult mai ușor și sunt foarte multe avantaje la recoltatul mecanizat față de cel manual, avantaje despre care cred că o să discutăm un pic mai târziu. Ok, deci concluzia este că dacă lor nu le este teamă că le va impacta calitatea vinului, cumva nici viticultorilor de aici n-ar trebui să... Da, cu siguranță. N-ar trebui să facă această rezervă. Cu siguranță, inclusiv noi vrem tot timpul să ne comparăm cu țările care au tradiție mai mare în vin. Și atunci vrem să ajungem la același nivel ca ei. Ba mai mult, noi avem acum un avantaj, faptul că majoritatea cramelor au reușit prin fonduri europene să se modernizeze și să-și pună ultimele echipamente, cele mai bune echipamente studiate și dezvoltate în ultima perioadă, în timp ce cramele din vest, care au făcut investițiile cu generații în urmă, au posibilități mai reduse de a veni cu un flux tehnologic nou-nouț de la început. Și atunci avem un avantaj încă de pe acum să venim cu vinuri mai de calitate și să creștem calitatea. Ăsta este și un motiv pentru care în ultimii 15 ani au crescut fantastic calitatea cramelor din România și faptul că deja la concursuri internaționale suntem foarte bine văzuți și foarte bine cotați. Consider că e un avantaj pentru industria noastră. Ok, mersi. Și dacă ne privim puțin în perspectivă, crezi că peste, 10 ani va mai exista recoltare manuală în România la scară medie sau largă sau va deveni o excepție, un simbol? În principiu, cred că vor fi crame care vor alege în continuare să recolteze în manual, ceea ce nu consider că este un lucru rău, dar o să fie mai mult o chestie de tradiție. Pe de altă parte,
dacă legislația le va impune în continuare să recolteze manual pentru anumite DOC-uri sau diverse alte motive, cum ar fi relieful sau condițiile care nu permit să recolteze mecanizat, clar vor recolta manual. Ok, haideți să trecem concret la adevărurile din teren. Și aici mă refer la fricile pe care le au viticultorii, la mituri din industrie, etc. George, să vorbim puțin despre avantaje. De ce aș recolta mecanizat? Aș vrea să-mi spui 3 puncte pro și apoi să dezbatem împreună 3 puncte contra. Puncte pro sunt categoric mai mult de 3. O să începem probabil cu cele mai cunoscute, cele mai universale, să zic așa. Avem eficiență și rapiditate. Practic, o combină de recoltat ne permite să recoltăm o suprafață mare într-o perioadă scurtă de timp, iar asta ne ajută în special în perioadele critice în care, știu și eu, întârzierea recoltatului poate să afecteze calitatea strugurilor, respectiv a vinului. Un alt avantaj ar putea fi practic forța de muncă umană care este redusă la o persoană, practic un operator plus operatorul de pe tractor care face transportul, asigură logistica strugurilor din parcelă până la cramă, dacă este cazul. Și un al treilea pro ar putea fi recoltatul noaptea, de ce nu? Recoltatul noaptea ne permite să recoltăm în perioadele de timp reci, nu știu, noaptea sau dimineața foarte devreme. Asta ne asigură o oxidare redusă a strugurilor, ne asigură o temperatură scăzută a mustului și ulterior o calitate mai bună a vinului. Aș vrea să adaug aici că o mașină de recoltat poate să înlocuiască munca 100 de oameni. Pe care nu-i avem. Da. Pe care oricum nu-i avem. Da. Pentru că ai menționat tu oxidarea mustului. Sunt fermieri care spun nu recoltez mecanizat pentru că se zdrobesc boabele și până ajung strugurii în cramă se oxidează mustul. Este o teamă legitimă, Mihai? În principiu este o teamă legitimă, dar trebuie să luăm în calcul următorul aspect. Atunci când ajungi cu strugurii la cramă, fie că îi recoltezi mecanizat, fie că îi recoltezi manual, îi vei pune probabil într-un bunker sau pe o masă de sortare. Bunkerul vibrator care pleacă pe masa de sortare are o tavă, o cuvă care preia mustul care este adunat în bunker. Același lucru se întâmplă și într-un bunker mare. Practic, tu când ajungi și descarci o cuvă, descarci o benă în bunker, practic tu separi din start mustul care s-a adunat, care ar putea fi oxidat. Dar toate cramele fac mai multe game de vin, iar acel must poți să-l trimiți direct către un rezervor unde faci un vin mediu, spre exemplu. Deci, practic, cramele oricum fac o selecție ulterioară în cramă. Da, așa este. Fac o selecție ulterioară în cramă. Dar gândește-te la un alt aspect. Tu, ca să poți să recoltezi manual și să umpli o benă sau lădițele pe care le pui într-o benă, tu ai nevoie de câteva ore. Ore în care strugurii recoltați stau în câmp, în soare, în căldură. Acest lucru îți poate afecta pe termen lung mustul respectiv, care prin tasare tot va ajunge să fie must în cramă. Și apropo de ce spunea George, că practic tu poți recolta și noaptea, deci nu este problemă. Da, că aici este un alt avantaj. Faptul că tu poți recolta noaptea îți permite să recoltezi strugurii la temperatură scăzută. Asta înseamnă că și strugurile este mai compact, pentru că mustul nu s-a dilatat din cauza temperaturii. Asta îți permite ca bobul să fie mai rezistent, iar tu recoltând numai boabe, practic boabele respective îți adună o cantitate mică de must. Mai trebuie să iei în calcul și avantajul că recoltând repede, tu poți să recoltezi la momentul optim de coacere al strugurelui. Asta îți permite să ai o aciditate optimă, o cantitate de zahăr optimă, fără a fi stresat că nu ai oameni la recoltat sau că te costă mai mult pentru că oamenii, văzând că e lipsă de forță de muncă, îți cer mai mult în ziua respectivă și tu ești obligat să recoltezi. Un al treilea argument contra. George, te întreb pe tine aici. Sunt fermieri care spun că în 3-4 ani îmi pun via la pământ dacă recoltez mecanizat. E adevărat? Nu aș spune că este adevărat.
chestia asta se poate întâmpla doar în anumite cazuri, se poate întâmpla doar dacă via nu este proiectată și gândită, sistemul de susținere mai degrabă nu este proiectat și gândit pentru recoltare mecanizată. Sunt diferite situații în care se poate întâmpla chestia asta, dar atunci vorbim de regulă despre plantații vechi, cu șpalieri vechi, degradați, cu butuci care sunt crescuți neuniform, cu o formă de conducere dezorganizată. În principiu, dacă sistemul de conducere este ordonat, putem recolta mecanizat fără niciun fel de problemă, iar via nu va avea, nu are cum să ajungă la pământ în 4-5 ani, va arăta după 20-25 de ani de recoltat mecanizat va fi intactă. Ok. Aș vrea să intervin aici. În vestul Europei, spre exemplu, în Franța, nu de ieri de astăzi se recoltează mecanizat. Practic, sunt mașini de recoltat care au 50 de ani vechime. Cam în urmă cu 50 de ani au apărut primele mașini, dacă nu chiar mai mult. 50-60 de ani. Practic, dacă ar fi fost o problemă de genul ăsta la majoritatea cramelor, amortizarea unei mașini nu ar mai fi fost rentabilă și atunci costul ar fi fost mult mai mare pentru producători. Iar majoritatea producătorilor caută să își diminueze costurile, nu să și le crească. Așa că eu consider că acest mit nu este neapărat justificat. E adevărat că acolo unde avem vii vechi cu plantații pe șpalier de beton vechi care nu este compactat, acolo da, putem să avem probleme de ruperea șpalierilor sau dacă avem spalieri de lemn care sunt putreziți. Normal că ăia vor ceda pentru că mașina scutură via cu totul. E adevărat că avem diverse sisteme pe mașini care previn agresarea șpalierilor. Spre exemplu, senzorii de detecție stâlp care practic atunci când simt stâlpul micșorează turația scuturătorilor sau amortizoarele pentru protecția stâlpilor care practic țin stâlpul în poziție atunci când ajunge capul de recoltare în dreptul lor. Ok. Da, mai sunt și situații în care combina este folosită greșit. Mulți nu înțeleg chestia asta. Sunt condiții inadecvate. Știu și eu, se recoltează pe ploaie, pe noroi, pe teren accidentat. Atunci da, sunt situații în care poate și din greșeala operatorului, dar sunt mai mulți factori care pot duce la o situație de genul ăsta, dar în condiții normale. Și ar mai fi un aspect important. Dacă operatorul nu este atent, spre exemplu, dacă pe el nu-l interesează decât să recolteze și repede, spre exemplu, sunt prestatori de servicii care fac doar recoltat și poate vor să termine mai repede. Automat dau totul la maxim, toate sistemele, automat mașina nu va recolta corect și există șansa ca via să fie afectată. Dar dacă operatorul este angajat și știe că el are de obținut un strugure de calitate pentru cramă, crama nu îi acceptă struguri cu mus din belșug, pentru că și asta este afectată tot de setările pe care le facem pe mașină, automat va fi atent și la protejarea viței de vie. Mi-ați stârnit două întrebări. Prima, George Dabaco oferă training pentru manevrarea unei combine de recoltat? Categoric, da. Dabaco poate să asigure genul ăsta de serviciu. Avem foarte mulți operatori instruiți, disponibili pentru a asigura genul ăsta de traininguri. Avem foarte multe combine în curte. Practic suntem pregătiți și pentru genul ăsta de training. Da, noi chiar recomandăm să se facă training anual. Da. Pentru cramele care își doresc acest lucru. Este important pentru a reaminti operatorilor care sunt toate comenzile și ce face fiecare. Am avut anul ăsta, spre exemplu, pe cei de la Beciul Domnesc care au solicitat pentru toată echipa lor de mecanizatori și a fost foarte bine primit trainingul. Iar anul trecut am avut și alte crame care au fost interesate să facă, și aici pot să menționez și Via Viticola care a trimis oameni la specializare. George Mihai vorbea despre costuri acum câteva minute, iar tu ești, până la urmă, agent de vânzări la Dabaco, pe lângă faptul că gestionezi toată divizia de mecanizare. Așa că haide să punem punctul pe ei. Eu sunt un fermier și spun, este scump, domnule. De asta nu iau combină. Ar trebui să mă gândesc la asta, ar trebui să, nu știu, recalculez puțin niște lucruri, nu știu. Problema asta este destul de des întâlnită. Sunt mulți fermieri care pun problema în felul ăsta, problema costului.
nu este întotdeauna vorba doar despre bani. Este adevărat că o combină de recoltat poate să aibă un cost ridicat pentru unii dintre fermieri. Asta se raportează foarte mult și la suprafața pe care o lucrează. Însă, există și alte variante. De exemplu, se poate închiria o combină de recoltat. Dabaco pune la dispoziție o flotă de combine pe care le putem folosi în perioada recoltatului, se pot închiria fără niciun fel de problemă sau se poate coopera. Știu și eu, doi fermieri pot lua împreună o combină pe care să o folosească la comun. Un alt aspect poate fi legat de faptul că recoltarea manuală presupune niște costuri tot mai ridicate și uneori e o operațiune care devine incertă. Știm cu toții cât de dificil este să găsim oamenii, să le asigurăm transport, să le asigurăm masă, uneori să le asigurăm și cazare și ne mai lovim și de situația în care vin o zi și două nu, sau situații de genul ăsta. Dar țin minte, primul meu loc de muncă după ce am terminat facultatea a fost la o cramă mică, unde mă trezeam dimineața, după ce stabileam cu o seară înainte că vor fi atâția oameni la recoltat, mă trezeam a doua zi dimineață că veneau doar 2 sau 3 care îmi ziceau că și ei se duc cu ceilalți la vecinul nostru care le dădea cu 10 bani la găleată mai mult. Îți dai seama să te trezești într-o dimineață când îți trebuie oameni la muncă că nu-ți vin pentru că vecinul le dă cu 10 bani la găleată mai mult. Și clar, toți ne vom bate sau toți producătorii se vor bate pe același număr de oameni dispuși să se ducă la recoltat. Automat se vor duce unde câștigă mai bine. Bine, și într-un an, cum a fost 2024, când a trebuit să se recolteze cu, 15 zile mai devreme, într-o perioadă foarte, foarte strânsă, cred că e și mai dificil. Da, așa e și ăla a fost un an de-a dreptul ciudat, inclusiv pentru noi care trebuia să livrăm la timp mașini, piese pentru recoltat și am avut probleme în livrări pentru că nu ne așteptam să trebuiască să începem cu 2 săptămâni mai... Și noi în livrarea combinelor și pentru partea de închiriere de care spunea George, pentru că se trăgea de câte combine din mai multe părți. Ar mai fi un aspect de punctat. Dacă nu mai vedem recoltarea mecanizată sau o mașină de recoltat ca pe o cheltuială, ci ca pe o investiție, nu mai contează așa de mult prețul ei. E adevărat, contează prețul ei, dar nu așa mult. Și vă explic și de ce. Indiferent ce se întâmplă, la final tot trebuie să recoltezi, pentru că de-aia bagi bani în vie, să-ți crești strugurii, să poți la un moment dat să-i recoltezi. Corect. Automat vei avea costurile de recoltat, că e mecanizat sau că este manual. Dar dacă tu, în loc să plătești an de an pe o cheltuială, recoltatul manual, și faci o investiție, accesând un credit sau printr-o altă metodă, achizi o mașină de recoltat, tu în 5 ani ți-ai scos banii pe ea, urmând ca următorii 5-10 ani cât timp poți să recoltezi cu acea mașină, tu deja o ai amortizată, iar banii ăia nu mai sunt o cheltuială, ci sunt banii tăi din buzunar. Ok. Iar calculele pe care noi le-am făcut pentru a demonstra amortizarea la costul cu forța de muncă din România ne-a demonstrat că o mașină de recoltat tractată se poate amortiza între 40 și 50 de hectare pe 5 ani de zile, iar o mașină autopropulsată, în funcție de nevoi și de dotări, poate fi amortizată dacă ai între 50 și 100 de hectare. Cu cât și mai este un aspect. Dacă tu ai mașina ta, poți, cum fac unii dintre clienții noștri, noaptea să-și recolteze la ei, iar ziua să facă prestări servicii. Ok, da. Deci, pe termen lung, este un calcul care este în avantajul fermierului. Bineînțeles. Bun, mulțumesc. Trecem la următorul segment și anume condițiile din vie. Practic, ce te poate ține în loc? George, ce faci când ai plantații vechi cu șpalieri de lemn sau de beton? Poți mecaniza sau trebuie să faci o reconversie totală a plantației? Aici e destul de discutabil. Teoretic sunt plantații vechi în care se poate recolta mecanizat. Depinde foarte mult de starea plantației, dar sunt și situații în care, într-adevăr, reconversia este singura soluție. Depinde foarte mult, când mă refer la starea plantației, mă refer strict la plante și la sistemul de susținere, de tipul șpalierilor și de cum se prezintă butucii. Dacă avem butuci bătrâni care sunt crescuți neuniform, care au forma de conducere dezordonată, atunci da, ar putea fi o problemă. În special dacă avem șpalieri de lemn, cum spunea și Mihai, și sunt putreziți, sau dacă avem șpalieri de beton și sunt învechiți, au microfisuri, atunci da, poate să apară o problemă și iar asta poate să afecteze și combina. De regulă se recomandă să avem șpalieri într-o stare destul de bună, pentru că un șpalier care este uzat sau
care nu mai este practic integru, poate să afecteze elementele de contact și elementele de uzură ale capului de recoltare. Poate să ne afecteze bătătorii, solzii și practic toate elementele care intră în contact cu șpalerii respectiv. Deja, dacă via nu este tocmai în starea potrivită, recomandată ar fi reconversia. Bineînțeles, dacă aveți o vie care considerați că este pretabilă pentru recoltatul mecanizat, dar nu sunteți siguri, un specialist de ABACO poate să vină și să constate dacă este sau nu așa. Ok. Aș mai vrea să adaug că există posibilitatea, dacă mașina nu este prevăzută cu sisteme de sortare, ca betonul din care au fost făcuți stâlpii, dacă sunt stâlpi vechi, să ajungă în bunker sau în descerchinător și atunci să ai mari daune. Da, ok. Să spunem că acum înființez o plantație nouă, nu știu, câteva hectare. Cum ar trebui să o gândesc pentru a fi sigur că este optimizată pentru recoltare mecanizată sau pentru mecanizare în general? Cred că cel mai important detaliu este șpalierul. În principiu ar trebui să avem șpalieri metalici pentru că au rezistență mult mai ridicată și o elasticitate mult mai ridicată față de cei de beton. La fel și nivelul lor de degradare este aproape de zero față de cei de beton, la care pot să apară, știu și eu, de la amplitudinea bătătorilor pot să apară diferite microfisuri la nivelul lor și în câțiva ani se degradează semnificativ. Un lucru care nu se întâmplă, de exemplu, la șpalierul metalic. Este foarte important să avem în vedere sistemul de conducere. Butucul trebuie să fie drept, forma de conducere trebuie să fie foarte bine organizată și, în principiu, Trebuie să am grijă la teren, unde să nu fie, nu știu, înclinații prea mari sau bineînțeles, combinele de recoltat au o pantă și o înclinație maximă până la care pot să lucreze în condiții de siguranță. Dacă avem, știu și eu, înclinații mai mari de 30-35 de grade, deja e o problemă. Acolo deja discutăm despre altă situație. În acest sens, Mihai, cât de adaptabile sunt combinele Pelen când nu avem o vie pregătită sau gândită nemțește, să spun așa? Bun, mașinile de recoltat în principiu sunt destul de variate și sunt destul de adaptabile în funcție de nevoile fermierilor. Practic, în funcție de tipul de vin pe care vrei să-l obții sau calitatea strugurilor pe care vrei să-i obții la cramă, îți alegi opțiunile pe mașina de recoltat. Aici, mașinile noastre sunt suficient de adaptabile încât să poată lucra atât pe vii înguste, avem modele care merg pe vii înguste, cu distanța între rânduri sub 1 metru, dar avem și posibilitatea de a merge pe vii la 3 metri. Ar mai fi un aspect important de luat în calcul, distanța de întoarcere, spațiul de întoarcere la final de rând, dar și aici avem posibilități de a alege o mașină tractată sau una autopropulsată în funcție de spațiul pe care deja îl avem. Dacă proiectăm o vie de la zero, automat putem să ne luăm în calcul de la început, astfel încât să facem via în funcție de mașina pe care avem în plan să o achiziționăm. Bineînțeles că mașinile de recoltat au și ele niște limitări. Spre exemplu, mașina de recoltat pentru vie lată nu poate lucra pe pante mai mari de 35% pantă înainte, iar pantă laterală undeva la 25 spre 30%. Trebuie să luăm în calcul acest aspect. Ar mai fi un lucru, dacă avem curbe de nivel sau terasele, dacă nu sunt suficient de late încât mașina să poată sta pe rând, există posibilitatea să nu putem recolta. Dar, în general, mașinile de recoltat sunt făcute și gama este suficient de largă încât să putem să acomodăm undeva la 70% din plantațiile deja existente. Bun, mulțumesc. Haideți să discutăm puțin despre componenta emoțională a acestei decizii, pentru că, până la urmă, știm cu toții că fermierii nu se gândesc doar la bani, sunt mult mai mulți factori aici. Haideți să vorbim puțin despre forța de muncă. Mihai, știi că o combină recoltează 6 hectare în 8 ore. De câți oameni ai avea nevoie pentru a recolta aceeași cantitate, în aceeași perioadă de timp? Dacă luăm un calcul simplu de 10 tone la hectar, cam 100 de oameni. Ok. Până la urmă vorbim de eficiență sau de sacrificiu? Adică este criza forței de muncă reală, românul chiar nu mai vrea să muncească, este vina lui, este vina cuiva? Nu, trebuie să luăm în calcul aici și faptul că în emisfera nordică recoltatul se face peste tot pe glob în același timp. Gândește-te că
Un om care recoltează în România s-ar putea să se ducă în Franța sau în Italia să facă aceeași muncă pe bani mai mulți. Deci este un mit chestia asta că românul nu vrea să muncească, doar sunt Bineînțeles, dar vrea să supuși. fie mult mai bine plătit decât este plătit acum. Deci este doar o consecință a, nu știu, contextului economic în care ne aflăm și climatic, pentru că, după cum spuneai, toată lumea recoltează într-o fereastră destul de strânsă și are loc o alegere. Bineînțeles, dar calculul pe care ți l-am spus mai devreme este o situație de 10 tone la hectar. Dar trebuie să te gândești că o mașină de recoltat poate să recolteze cu sortarea la bob până la 20 de tone la hectar. Iar fără sortarea la bob poate recolta până la 40 de tone la hectar. Fă un calcul de câți oameni ai avea nevoie ca să recoltezi într-o zi 6 hectare. Crezi că există riscul ca unele crame să creadă că dacă recoltează mecanizat ar putea scădea calitatea vinului? Sau selecția este mai, nu știu, deficitară față de un om care ar recolta manual? Aici sunt diverse aspecte care țin, mai ales la cramele mici, de partea lor comercială. Practic, dacă ei spun că calitatea vinului lor este mai bună pentru că omul este mai atent la recoltare atunci când recoltează manual, automat, dacă recoltează mecanizat, vor pierde o parte din povestea lor de marketing. Deci este vorba și de branding și crame care cumva simt că pierd din acest farmec artizanal. Bineînțeles, dar mai gândește-te la o chestie. Dacă omul este plătit la normă, la găleată, omul niciodată nu va sta să aleagă el strugurele frumos, să-l taie cum trebuie, pentru că el are nevoie să-și facă numărul de găleți ca să fie plătit la numărul de găleți. Adică o situație ca la market, când cel de la casă trebuie să scaneze cât mai multe produse. Bineînțeles, și automat calitatea strugurilor nu va fi la nivelul așteptat. Bineînțeles, în videourile de marketing o să vezi cum bibilești foarte bine strugurile. Ceea ce este normal. Da, Ceva bineînțeles. practicat mai ales de cramele care practică enoturism, care este oricum încurajat. Dar trebuie să luăm și avantajele unui recoltat mecanizat. Faptul că îți recoltezi strugurile la momentul optim și nu ai acumulări de zahăr excesiv care se va transforma ulterior în alcool. Faptul că poți recolta noaptea îți permite să recoltezi strugurile la o temperatură mai apropiată de cea la care vei duce mustul pentru fermentare. Asta îți va salva inclusiv costul cu energia, pentru că a folosi un schimbător de căldură tub în tub care să-ți răcească mustuiala la temperatura optimă consumă aproape cât consumă toate rezervoarele în timpul fermentației. Ok? Faptul că discutam mai devreme de oxidare, când treci prin schimbătorul de căldură mustul, automat prin serpentinele respective va trece și aer. Și automat vei oxida acolo mustul. Deci, practic, nu-l oxidezi în câmp pentru că îți vine mașina jumătate de oră sau o oră sau cât îți vine pe drum, dar îl oxidezi în timpul procesului tehnologic. Bun, acum vă rog să-mi răspundeți cât mai sincer și obiectiv posibil. Sunt situații în care i-ați spune clientului sau fermierului îți recomand să recoltezi manual și atât? Da. Sau nu-ți recomand recoltatul mecanizat? Nu este pentru voi. Da. Puteți da exemple? Nu știu, George? Da, treaba asta cu recoltatul manual poate să fie influențat de mai mulți factori, fie că vorbim de factori economici, factori practici, poate chiar și chestii de marketing. De regulă recomandăm recoltatul manual atunci când suprafața de viță de vie nu o permite, cum spuneam și mai devreme, vorbim de, știu și eu, o pantă prea mare sau terenuri accidentate sau pur și simplu sistemul de susținere nu permite. În schimb, recoltatul mecanizat este pretabil deseori pentru suprafețele medii spre mari, pentru situațiile în care avem soiuri pentru vinuri tinere, vinuri de volum. Spre exemplu, cramele care fac vin roze ar putea avea o problemă dacă strugurii au pielea sensibilă, cum ar fi Pinot Noir. Asta urma să întreb, dacă sunt soiuri pentru care poate nu este ideal să recoltezi mecanizat, poate sunt mai vulnerabile, mai sensibile? În principiu, pentru vinul roze, unde macerarea pe pieliță este de termen foarte scurt, există posibilitatea să ai probleme dacă timpul de la recoltat până ajung strugurii în cramă este foarte mare. Dar, de exemplu, dacă
ai plantația apropiată de cramă, n-ar trebui să existe acest risc. Nu ar trebui să existe riscul. Bine, dar, de exemplu, știu situații punctuale în care o cramă are plantația la distanță de 40 de kilometri și totuși calitatea vinului nu este impactată de această distanță. Așa e, dar eu cunosc crame care transportă mustul sau mustuia la 600 de kilometri până la cramă. Ok, deci mi-ai întărit și demontat argumentul în același timp. Și sunt crame care fac vin premium și iau și medalii. Ah, Vinurile sunt foarte apreciate. Dabaco este unic distribuitor Peleng în România. Așa că haideți să vorbim puțin punctual despre această tehnologie. Mihai, care sunt vârfurile inovației Peleng, mai ales dacă ne raportăm la nevoile fermierului român și la, nu știu, specificațiile industriei noastre, așa cum este acum aici? Bun, majoritatea lumii care cunoaște Peleng ne cunoaște în primul rând pentru mașinile de recoltat multifuncționale care sunt atât vârful de lance în portofoliul nostru, cât și sunt printre cele mai bune mașini de recoltat din piață, declarat atât de utilizator cât și de instituții acreditate care compară brandurile. Dar bineînțeles, noi avem o gamă largă de echipamente, de la foarfeci, mașini de legat pentru zona asta de viticultură, motoferăstraie electrice, lucruri pe baterii, pentru că viziunea Peleng este să devină cât mai eco-friendly, deoarece lucrăm în agricultură și din agricultură ne câștigăm existența, automat noi trebuie să fim prieteni cu mediul înconjurător. Este un lucru foarte important legat de noi, că ne dezvoltăm majoritatea tehnologiilor în viticultură și pomicultură. Practic, focusul nostru este pe zona asta de recoltat sau echipamente pentru viticultură și asta ne permite ca toate resursele noastre de cercetare-dezvoltare să fie aici. Asta ne permite să fim cu un pas înaintea concurenței și să dezvoltăm de la un an la altul diverse tehnologii noi sau îmbunătățiri pe mașinile care știm că nu sunt perfecte și automat atunci când identificăm o problemă să venim anul următor cu o rezolvare la problemele întâmpinate. Un alt aspect care ne pune în valoare mașina în comparație cu concurența este multifuncționalitatea și multifuncționalitatea combinată, care permite să faci cât mai multe lucrări la o singură trecere, astfel încât să diminuezi consumul de carburant, să fii din nou eco-friendly și să îți diminuezi costurile. Pentru că ai niște costuri dacă faci 4 lucrări odată sau 2 lucrări pe 2 rânduri, față de a trece cu tractorul de 4 ori pe acea suprafață pentru a face aceleași lucrări. Da. Bun. Și ultima întrebare. Ce avem aici în spate? Aici este o mașină de recoltat autopropulsată L10, care este o mașină multifuncțională. Practic, capul de recoltare se poate scoate și se poate pune pe ea un echipament de stropit pe 3 sau 4 rânduri. Totodată în față se poate atașa un braț care să lucreze cu o mașină de cărnit pe 2 rânduri, un rând încălecat și încă 2 jumătăți. Sau se pot pune brațe în spate, astfel încât să facem întreținerea solului sau sub vie pe 2 rânduri simultan, într-o singură trecere. Sau alte echipamente, cum ar fi echipamentul de desfrunzit, pretăiat, tăiere de precizie și așa mai departe. Aș mai vrea să adaug că noi la Peleng facem tot posibilul să venim cu inovații în zona asta de viticultură și mai ales în zona de viticultură de precizie. Am dezvoltat de curând niște sisteme pentru monitorizarea flotei, diagnoză de la distanță și cartarea recoltei. Practic tu poți să vezi ce ai recoltat de pe fiecare plantă și unde. Asta sporește viticultura de precizie. Am dezvoltat partea de monitorizare a vigorii, ceea ce îți permite să vezi ce potențial de vigoare ai pe toată plantația, de pe fiecare plantă, astfel încât să poți interveni local, nu global pe toată plantația.
Pe de altă parte, cu ce încercăm noi să venim nou și în următorii ani va fi disponibil inclusiv în estul Europei, este partea de robotizare și vom veni cu un robot care să facă diverse lucrări în vie, dar despre asta o să vă povestesc altă dată în caz că mă mai invitați. Da, cu siguranță. Acum, dacă ar fi să trag o concluzie a acestei mici dezbateri, cumva eu simt că nu este vorba despre o dezbatere de fapt, dacă este mai bine să recoltezi mecanizat sau dacă este mai bine să recoltezi manual, ci doar e vorba de a lua decizii informate și personalizate pentru fiecare fermier. Da, iar la Dabaco aveți oamenii potriviți care să vă îndrume către decizia pe care să... Da, într-adevăr, asta e o decizie care se poate face indirect, se poate lua indirect de către fiecare proprietar de podgorie în parte. Ideea principală este că de multe ori avem de ales între a recolta mecanizat sau a nu recolta deloc. Adică la modul ăsta s-a ajuns cu forța de muncă în România. Bun. Mulțumesc Și eu mulțumesc. și ne vedem la următorul episod. Sigur. Te desface, te urci pe platformă acolo, dai platforma. Sper că acest episod a fost deopotrivă informativ și entertaining, că ați reușit să extrageți informații utile și ne vedem la următorul episod. Până atunci, stați cu ochii pe Dabaco. Haide, 2, 3 și...